Nu doar condițiile proaste reprezintă problema cu care se confruntă piețarii din obor, ci și lipsa unui cântar de control. Această deficiență îi afectează atât pe cumpărători, care se plâng că sunt furați cu nerușinare la cântar, cât și pe unii comercianți. Sunt anumiți comercianți care lasă la preț, fiind prețul mai ieftin, pe cumpărător îl atrage produsul că e ieftin, în final acel comercializant fură la cântar și ia de la el. Eu risc să mă duc cu produsul înapoi datorită faptului că eu îmi țin prețul la produsul meu, care așa face de fapt și de drept. El în final se duce cumpărătorul cu marfă mai puțin acasă, luată la preț mai puțin. Deci el efectiv pierde, plătește mult mai mult decât cât ar cumpăra normal, la prețul normal, prețul pieței de altfel. Simion Drălciuc, directorul societății Urban Serv, a precizat că până la momentul de față nu a primit nicio solicitare din partea comercianților cu privire la poziționarea în obor a unui cântar martor. Până în prezent n-am avut nicio solicitare de genul ăsta ca să existe în obor un cântar martor, ca să mă exprim așa, în care cetățenii care fac cumpărături din obor să poată compara, să zic, cantitățile achiziționate pe cântarul vânzătorului cu cântarul martor. În scurt timp însă, satisfacția unora se va risipi, iar cei care se simt neîndreptățiți vor avea motive de bucurie. Simion Drălciuc a precizat că va soluționa cât mai curând această problemă și va aduce în obor un cântar de control. Va fi pus în aplicare începând cu prima jumătate a lunii mai, deci noi avem posibilitatea să punem asemenea cântar martor la dispoziție. Nu este niciun impediment. Cântarul va fi verificat metodologic și va putea fi utilizat în ideea comparării greutăților la produsele agricole care se valorifică prin oborul nostru din Botoșani. Reamintim că lipsa cântarului de control nu este singura problemă din obor. Piețarii sunt nemulțumiți și de condițiile în care își desfășoară activitatea. Aceștia sunt nevoiți să vândă în ploaie și în noroi. Toate acestea le creează disconfort atât cumpărătorilor, cât și comercianților.